tot și bine vă regăsim la un nou episod de Minecraft. Astăzi o să vă arăt o hartă. Am o grămadă de hărți. Avem Skyblock Planet, dar haideți să ne facem o altă hartă. Ok, deci aveți nevoie de maestru pentru Minecraft. Intrați pe ăsta și vedeți hărți, clădiri, adornuri, skin-uri, texturi și seed-uri. Noi căutăm la hărți și scriem. Stați puțin să scriu și eu aici. Skyblock. Da, sunt foarte faine skyblock-urile. Da, să caut acea hartă. Nu vreau Bendy, că mi-e frică. Stați să vedem ce găsim aici. Skyblock Planet. Cred că ăsta-i, da, ăsta-i. Reinstalează. Haideți să mai reinstalăm. Scuzați-mă. Scuzați-mă, dar e reclamă. Acum o să reinstalez dacă era deschis înainte de instalare. Pac! Ok, după dați ok și joacă Minecraft. Da, nu. Ok, să vă intre pe Minecraft. Asta e pe telefon, pe laptop, nu știu dacă puteți. Și avem încă un Skyblock Planet. Stați că mai... Stați unde... cred că s-a resetat. Ok, acum să vă arăt cum se joacă. Deci, stați să-mi intre pe hartă și avem... Ok, acolo planeta, Redstone. Da, eu am ajuns la cea de diamond și mi-am făcut full diamond, dar acum nu am ce să fac. Ia, și eu mi-am pus și un nume, știați? Sunt ca pe Roblox. Ia. Ia, please, deja avem... Bam. Așa. Puteți să nu găinile, dar nu eu vreau să fac o fermă. Sau vreți să mulțim găinile? Da, putem face semințe. Eclip, eu strâng semințe. Cred că eu m-am jucat și la Roblox Minecraft. De asta nu ați făcut în 2 episoade. Cel doar unul. Stați că am primit un mesaj de la... e prietena mea. Stați puțin. Ok, gata, am revenit. Am scris eu acolo un mesaj mic. Mod pe bunica. Mersi. Da, tot primesc mesaje. Ok, gata, stați că am revenit iarăși. Am primit mesaje. Ok, aici ai ușor să craftezi decât Roblox-ul. Roblox am extrem de greu. Bam. Mă, dar lasă-mă și termine puțin. Am la baterie, dar atât a fost episodul. Sau stați să mai facem ceva pe ei. O chestie, cam așa, dar mai mult. Deci avem doar o lună și cam atât a fost episodul.
puțin. Ne vedem data viitoare cu părul meu fain. Pa!